Am să mă opresc aici și vă mulțumesc mult și sper să discutăm astăzi mai pe larg despre acest proiect. I'm very pleased to be here to welcome you, and it's a privilege for us to be associated with this important gathering. Let me just introduce a little bit the public health program of the Open Society Foundations before I turn it over to my colleague Alina Kovac to introduce our Roma health work. We are based in New York and Budapest. We are a grant-making and operational advocacy arm of the Open Society Foundations. We're one of the largest programs within the Soros Foundations network and work on a range of health and human rights issues. The overall mission of the Open Society Foundation's public health program is to promote the health and human rights of socially marginalized populations by promoting accountability and a strong role for civil society in the formulation of health law, policy, and practice. And there are several things that make us unique among the many donors to health programs internationally. First being our focus on marginalized groups, including, of course, Roma, but other groups as well, which I will speak about. Second being our focus on a human rights-based approach to health, which means access both to healthcare itself as well as to the underlying determinants of health, which, as you know, includes the right to education, the right to an adequate standard of living, the right to be free from violence, discrimination, and other human rights violations that impact upon health. And finally, I think our combination of grant-making and support to civil society combined with advocacy makes us unique among global health donors. The Open Society Foundation's public health program is comprised of 10 different projects, as well as a cross-cutting campaign to stop torture in healthcare, which I can speak a bit about as well. The 10 projects are divided into two different categories. First are projects focused on specific marginalized populations, including, of course, Roma, but also people who use drugs, sexual minorities, including sex workers and transgender individuals, people with mental health problems and intellectual disabilities, people with terminal illness in need of palliative care, and people living with HIV and AIDS. In addition, we have programs that focus on specific tools of advocacy, including the use of the law and legal strategies, the use of monitoring, including applied budget work and community monitoring, the use of the media, advocacy for access to essential medicines, and advocacy for increased global health financing. I think one thing that is unique about this gathering and why we're so privileged to support it is that it focuses on the use of education as a tool to advance health and human rights. This is not something on which we have a specific program or project within the public health program. However, a number of our sub-programs have supported educational efforts, particularly efforts involving higher education to advance health and human rights. So whether it's a course on ethics and non-discrimination in Roma healthcare, many courses we've created on human rights in patient care around this region, a course we supported at the Central European University on mental health. We are committed to using education as a tool to advance health and human rights, and we are also learning about the potential of higher education as a tool. So this is a very timely and important gathering for us. We're very lucky to be here, and it's my privilege to turn it over to Alina to say a few more words about our Roma health work specifically. Thank you. Thank you, Mr. Jonathan. Continuare dau cuvântul doamnei Alina Kovac. Mulțumesc, Jonathan, mulțumesc, Alina. E un privilegiu să fiu astăzi alături de dumneavoastră, aici în București. Sunt aici pentru a vă da mai multe informații despre programul de sănătate a romilor din Fundația pentru o Societate Deschisă. Noi funcționăm în Budapesta
pentru un motiv lesne de înțeles, pentru că lucrăm în partea de sud-est a Europei, deși facem parte din programul de sănătate publică care se află în New York, așa cum a menționat și Jonathan mai devreme. Așadar, programul de sănătate a romilor din cadrul Open Society Foundation se focusează pe promovarea accesului romilor la serviciile de sănătate publică prin dezvoltarea capacității organizațiilor non-guvernamentale și a liderilor acestora care lucrează în area de sănătate. Pledează și pentru participarea societății civile rome la dezvoltarea politicilor publice, începând de la planificare, implementare și monitorizarea acestora. Pentru că se focusează pe promovarea accesului romilor la serviciile de sănătate, pe promovarea drepturilor omului. În viziunea noastră, proiectul creează mecanismele necesare pentru educație, pentru informarea studenților care au ales o profesie medicală. Suportul etică și non-discriminarea grupurilor vulnerabile în sistemul de sănătate creează premisele formării unei atitudini tolerante a studenților vis-a-vis de grupurile dezavantajate social, și aici mă refer în particular la rom, în așa fel încât să înțeleagă importanța aplicării unor drepturi fundamentale, ca accesul romilor la serviciile de sănătate. În România, așa cum s-a menționat anterior, este pentru prima dată când la inițiativa unei organizații non-guvernamentale se încearcă introducerea unui curs cu un topic relativ nou în învățământul superior medical, în care se predă bazele eticii medicale în conexiune cu elemente specifice de cultură și istorie a romilor și cu fenomenul discriminării. Cu atât mai mult, este pentru prima oară când una dintre prestigioasele universități de medicină din România acceptă o așa provocare. Primiți felicitările noastre și sperăm să fim alături de voi în demersurile voastre de aici înainte. Mi-a rămas în memorie întipărită, în timp întipărit ultimul meu contact cu sistemul de sănătate din România, care l-am avut acum 5 zile, când cu unul dintre băieții mei cel mai mare am mers noaptea pe 11:30 la urgență cu o viroză 39/8. Intrând acolo, m-au pus în desprac pentru consultație și pentru a lua temperatura m-au întrebat dacă am adus un termometru cu mine. Păi știți, noi avem mie și una de proceduri, de probleme, lucrăm într-un domeniu foarte complex, cu o responsabilitate foarte mare și medicina este un domeniu complex și dificil din punctul meu de vedere, una dintre cele mai nobile profesii și dificile profesii. Și răspunsul nostru, sau răspunsul meu este pentru că altfel nu puteți să deveniți mai competitivi în profesia pe care o practicați. Nediscriminarea ține și diversitatea ține de competitivitate. Diversitatea este o sursă de creație în orice domeniu și sunt convins că este și în medicină. Nu este specialitatea mea, dar sunt convins că este și în medicină. Diversitatea, implementarea în cultura organizațională a acestui concept este și o formă de prevenție a surselor de tensiune în relațiile interumane dintr-un domeniu sau altul. Este și o sursă și o modalitate de protecție împotriva unor acuze de discriminare.